i-am dat drumul, înregistrează, urcă-te. Încă pe atâta mai ai, mă. Nu mai dai, ca să-l stai. Eu, dar dai drumul. Urcăm așa toți. Ia uite, copchii. Băi, dar ce înalt-i să mă picioarele în ea. Bă, nu știu, am o eroare, se vede în țăpat acum, dacă când văd filmarea se vede bine. Hai mă, agu. Agu. Băi, dar îți zice să aduc o pătură, ceva, să gătesc în moale. Eu mor la salta. Hai mă, Roman, dă-i mai sus. Hai să bag până la moare. Nu mori, mă! Hai, Tomi. Hai că mă urc și eu. Hai, Tomi, tu la parcurs, dă-i mai sus. Bă, dar eu știu cât are. Mă bag și eu. Hai mă, dar eu știu cât are. Care mai ales primul? Eu mă urc al doilea ca să urcă. Hai cu aia, bagă sus. Să le-a băgat e prea așa, mă. Nu, n-ai nimic, dar hai pe la urcă-te. Primul, faci mă urc, hai tu. Eu nu mor, nu vezi cu cap. Hai, Tomi, că vreau să urc și eu după tine. Oi? Aici, băi, eu facem. Auzi, ce-i friculul ăla? Să-mi alunece că-i cade lui în cap. Băi, orice ar fi, nu se sta jos pe ăla. Băleu, ce sus-i să mă fac pe ăla. Băi, ține mâna cu două de alea. S-au făcut astea la bar, bă! Hai, dă-i așa cu stapi la bar. Băi, Tomi, ia și mai ține și tu cu o dare mâna. I-ai dat zoom? Nu i-am dat. Trebuie să vede cam ce apagă, când asta se vede bine. Ce l-ai fix la urci? Filmează, din jos până sus. Ce știu? Uite dracu, mai roiac. Eu să mă fac, mă filmez? Ce-ți fac? Nu ies, mă. Băi, nu te mai uita jos, băi! Băi, nu te mai uita jos, n-auzi? Bă, ce prost e, mă! Băi, uite numai în perete atâta! Acum ce slime, băi! Eu! Aia după asta ajung și eu! Uite, păi, nu-i păi, cade jos ăsta! A? Cade jos! Cine, mă? Cum să cadă, mă? Băi, să mișcă cu atleță! Mișcă, mă! Hai, lau ce sus! Vai, mamă, la gata, a ajuns sus! Mi-e frică! Vai, mamă, eu numai când mă uit așa Mi-e frică tare, mă! Oleau, cât de frânt, mă! Uite, dracu, s-a urcat acolo! S-a urcat sus acolo? Da! Stai, dacă se văd și eu jos, să văd cum se vede. Stai acolo! Ia uite! Stai acolo, băi! Ia-mă! Stai în picioare acolo! Nu, mă, e cu așa, filmează în picioare pe ăla. Sus, mă! Handicapați de oameni. Băi, auzi, mă? Ia uite jos, să-l vezi pe cealaltă! Pe interior, mă! Băi, pe gaură, mă, vezi mă, pe gaură! Da? Băi, ce sus e! Băi, Roman, dă-te mă de acolo. Ia. Mai ai 5 minute. Eu ce lasă? Știi ce vreau să fac? Să pot să mă cac de acolo. E dragi. Roman, în picioare, în picioare! Băi, eu filmează acolo, mă, nu Ce m-a să dat în jos!
Să văd, mă, ia dai zoom să-i vezi de aproape. Eu nu dau zoom în sus. Ține pe ăsta de acolo. Băi, mușcat! Dă-i cu capul! Băi, mă arunca. Hai, fă cu mâna, Stiva, de la ProTV. Salut! Îți prea bine, băi, ăsta. Uite-mă. Fă o poză cu zoom să mă vezi. Ia. Băi, pe capul. Băi, cu așa ca să ori. Băi, să n-aruncați, băi, să fac și ăsta. Băi, Roma, ia lângă-mea. În partea asta la pământ. Ce lăsă în gaură. Oameni demenți. N-au ce face cu viața. Ce sus tare, mă. Handicapați. Eu mă cac de aici, pai. Vă spun să auzi. Băi, stai așa, vă fac. ia cactele. Băi, stai, vă fac o poză. Hai, fă o poză. Fără poză! Fii natural, ia fi natural tu. Stai o leacă. Ia că nu mă orbi blițul.